Astăzi, la Institutul pentru Solidaritate Socială, vorbim despre dezinformare. Nu odată s-a spus că pandemia este totodată o infodemie, pentru că într-o societate interconectată, în care foarte mulți dintre noi petrecem un număr însemnat de ore pe rețelele sociale, transmiterea de informații parțial adevărate, verosimile, este cu adevărat periculoasă, în special în această perioadă în care e mai important decât oricând să avem încredere în autorități, în informația publică, în ceea ce este verificat, în specialiști, în oameni de știință, în specialiști în epidemii, în sănătate și așa mai departe. A fost o perioadă dificilă pentru foarte mulți dintre noi. E adevărat, cum spunea Cornel Ban, un alt interlocutor de-al meu în aceste interviuri pe care încercăm să le facem la Institutul pentru Solidaritate Socială pentru a amplifica un alt tip de mesaje, ceva mai cerebrale, spunem noi, și critice cu privire la ceea ce se întâmplă. Ei bine, cum spunea Cornel Ban, e adevărat că nu trăim cu toții la fel. Unii au apartamente de lux, ventilatoare la etajul 20, în timp ce alții nu au apă curentă și o locuință, un acoperiș deasupra capului. Totuși ne-a afectat pe toți și acum, pentru că discutăm cu Alina Bârgăoanu, specialist în dezinformare, autoare de articole academice, autoare de articole de presă despre acest subiect și nu în ultimul rând expert la grupul la nivel înalt al Uniunii Europene privind dezinformarea. E bine, discutăm cu Alina Bârgăoanu despre această perioadă și o să începem ca de obicei cu o întrebare mai personală. Pe mine m-ar interesa foarte mult să ne spui care a fost cel mai neplăcut aspect în această perioadă și cel mai plăcut aspect în perioada asta de izolare socială. Mulțumesc foarte mult, în primul rând, pentru invitație și sunt de acord cu introducerea făcută. Faptul că încercați să găzduiți discuții mai cerebrale, eu cred că este foarte multă nevoie acum de calm, de rațiune, de perspectivă critică, nu în sensul de a critica, ci de a vedea lucrurile la rece cât se poate. Una dintre experiențele cele mai plăcute a fost aceea să descoper oameni foarte obișnuiți, care sunt foarte cerebrali, exact unul dintre subiectele zilei de noastre, discuției de astăzi. Chiar ieri am avut o experiență extrem de plăcută cu antrenorul de taekwondo al fiicei mele, care face antrenamente online, vorbește cu copiii, îi ceartă, să spunem, dar într-o manieră foarte blândă, de ce nu lucrezi, chiar dacă nu îi vede. Adică am descoperit niște resurse de solidaritate și de empatie și de comunicare la unii oameni obișnuiți și lucru care încă o dată mi-a stârnit o mare încredere în capacitatea noastră de a gestiona lucrurile. Experiențe neplăcute sunt multe, să spunem, mai ales nu din zona profesională, ci din zona pe care urmează să o abordăm acum, aceea de dezinformare, de fake news. Din fericire, nu am avut experiențe neplăcute la nivel personal. Locuiesc într-o casă spațioasă. Colegii de la serviciu s-au dovedit extrem de solidari, deci din punct de vedere profesional al locului de muncă și al vieții strict personale, chiar din fericire, cred că mă pot număra printre cei privilegiați. În ceea ce privește experiența directă cu un război dur al informării, iarăși este o experiență unică. La început m-am considerat iarăși un fel de privilegiată. Ce privilegiu este să fii martora unui astfel de fenomen. Evident, pe măsură ce înaintăm în mijlocul infodemiei, acest sentiment de entuziasm profesional, evident că se cuplează cu sentimente de panică, sentimente de îngrijorare, de alarmare profundă. Aș vrea să ne spui dacă ar fi să numești 3 caracteristici principale ale dezinformării din perioada pandemiei, care ar fi acelea? Îmi place că o luăm ca la școală și chiar în sensul foarte bun. Eu cred că e nevoie să fim pedagogi, să fim didactici, să sistematizăm lucrurile. Și atunci lucrurile la care am meditat în această perioadă este faptul că avem certe elemente de noutate în legătură cu infodemia. În primul rând este prima criză de comunicare, prima infodemie a epocii digitale.
Eu cred că oricât de mult ne-am uitat în trecut pentru a stabili corelații, asemănări cu alte perioade de crize comunicațională, nu cred că găsim așa ceva în istorie. Deci este prima infodemie a epocii digitale, a epocii în care tocmai pășeam pe tărâmul inteligenței artificiale, a machine learning. Al doilea element de noutate, pentru că, într-adevăr, cred că, fără a exagera, trăim vremuri istorice, este faptul că în mijlocul confruntării de natură informațională se află doi actori geopolitici foarte mari. Iarăși, nu putem stabili corelații cu gripa spaniolă. Nu cred că putem stabili corelații cu cel de-al doilea război mondial. Revenind chiar în perioada mai recentă, nu cred că putem stabili corelații nici măcar cu momentul 11 septembrie, care într-adevăr a schimbat lumea, pentru că, așa cum am spus, în ochiul furtunii informaționale se află puterea dominantă, cea care a dominat relațiile internaționale, arena internațională timp de 75 de ani, iar de partea cealaltă se află puterea ascendentă, China, mai ales o putere care încearcă să vorbească numele unui întreg continent. De aici termenul de Easternization. Nu ar fi vorba doar despre ridicarea Chinei, ci despre un proces mult mai amplu de mutare a centrelor de putere de la vest către est. Deci acestea, după părerea mea, sunt elemente de certă noutate, deci faptul că este prima pandemie care se desfășoară în epoca digitală și apoi faptul că avem de-a face și cu o confruntare între două mari puteri. Dincolo de factorul politic, să nu uităm că o putere ascendentă adesea ignorată sunt giganții digitali și marile companii. Odată cu dereglementarea survenită în urma adoptării politicilor neoliberale de anii 80, o putere emergentă din punctul meu de vedere sunt marile corporații, pentru că nu degeaba vorbim de responsabilitate corporativă și de faptul că, deși au o putere uneori aproape la fel de mare ca un stat-națiune, nimeni nu alege conducerea lor și nu au niciun fel de legitimitate în plan politic pentru puterea economică serioasă pe care o dețin la nivelul societății. Și atunci, pe mine ce m-a surprins în acest context este faptul că pentru prima oară, ceea ce discutam noi, ne-am mai întâlnit la conferințe sau în articole științifice și cu prilejul altor interviuri, se întâmplă. Anume, giganții digitali pentru prima dată își asumă responsabilitatea pentru conținutul vehiculat pe platformele lor și au anunțat că vor bloca acele mesaje care susțin conspirațiile. S-a ajuns atât de departe încât au blocat inclusiv contul președintelui Bolsonaro, președintelui brazilian, care susținea nici mai mult, nici mai puțin decât că trăim într-o iluzie, o minciună și că nu trebuie să ascultăm de avertismentele medicilor pentru că ne va fi bine așa, dacă se poate cu ceai de mușețel și respirând aer curat. Cum comentezi această schimbare de perspectivă? De ce a trebuit să vină oare criza pentru ca giganții digitali să-și asume o responsabilitate socială mai serioasă? Cred că este o tendință generală umană sau o tendință a lumii în care trăim, aceea de a aștepta o criză pentru a ne trezi. Probabil că această tendință nu trebuie nici ea demonizată, pentru că demonizarea ar deveni partea a problemei, dar cred că înțelegerea acestui reflex de a amâna lucrurile până în momentul în care te pocnește o criză este un lucru dăunător. Și iarăși cred că putem sesiza această tendință și în plan personal, în planul colectivităților mai mici, în planul unei țări, al unor alianțe de țări. Deci, din acest punct de vedere, eu nu aș fi foarte severă, cu condiția să înțelegem că în criză s-a intrat cu foarte, foarte multe probleme structurale. Una dintre problemele structurale fiind cea pe care ai sesizat-o și tu, ascensiunea uluitoare la nivel de aproape putere de stat a giganților tehnologici, ceea ce în literatura de specialitate s-a numit superputerile private.
Urmăresc, evident, prin prisma preocupărilor anterioare acest subiect și aș putea spune că acum giganții tehnologici fac ceea ce lucrurile la care se opuneau cu înverșunare înainte sau spuneau că nu este posibil. De exemplu, încă din luna februarie, Facebook a făcut o înțelegere cu Organizația Mondială a Sănătății, lucru pe care eu l-am apreciat în mod deosebit, și au făcut o înțelegere că atunci când cineva caută când tastează cuvântul coronavirus, să fie în mod automat direcționat către site-ul Organizației Mondiale a Sănătății. Încă o dată, mie mi se pare o măsură foarte bună, dar dacă înainte de criză cineva ar fi propus o astfel de măsură, ar fi fost din start linșat, acuzat că vrea să facă cenzură, că vrea să impune informațiile oficiale și așa mai departe. Deci, din fericire, poate că nu este cea mai potrivită expresie, criza scoate la suprafață faptul că ceea ce gândeam noi înainte ca fiind imposibil este poate dezirabil, este o măsură bună. Problema este că giganții tehnologici încearcă să rezolve problema. Eu cred că suntem departe de a o rezolva, adică măsurile care au fost luate de genul celei de la care am făcut eu referire sunt un fel de picătură într-un ocean din ce în ce mai învolburat. Ne concentrăm foarte mult pe Facebook și, într-adevăr, există rapoarte care arată că în continuare Facebook-ul se află în ochiul furtunii, dar vorbim și despre YouTube. Pe YouTube există un conținut care pur și simplu te scoate din minți și există chiar un caz documentat din India, o persoană care asculta numai site-uri conspiraționiste, la un moment dat s-a aruncat pe geam pentru că pur și simplu nu mai putea gestiona situația. Iar un ultim comentariu în ceea ce privește demersurile Facebook de a da jos conținutul de pe platformă. Există o scrisoare deschisă a unor cercetători din domeniul dezinformării care solicită în mod public Facebook-ului să păstreze acest document care a fost dat jos de pe platformă și să documenteze mai ales modalitatea în care conținutul respectiv a fost dat jos. Dacă a fost vorba despre algoritmii care au etichetat un conținut ca fiind fals, dacă a fost vorba despre supraveghere umană. Mie mi se pare un demers corect, pentru că acum, în vâltoarea în care suntem, este foarte ușor să etichetezi ceva ca fiind fals, ca fiind fake news și atunci să fie o demonizare și o aruncare la coșa unui conținut care ar putea fi legitim. Deci, granița dintre ceea ce este adevărat și fals este insesizabilă și, de fapt, ne luptăm cu niște arme foarte puternice, cu etichetări, cu demonizări. Nu, tu spui fake news, nu, tu răspândești fake news și atunci, încă o dată, demersul acesta al cercetătorilor de a cere Facebook să arhiveze conținutul pe care l-a dat jos și mai ales să păstreze, să documenteze procesul prin care respectivul conținut a fost dat jos de pe platformă, mi se pare un demers corect. Da, și eu mi-aș permite să adaug aici că unul dintre cele mai triste articole pe care le-am citit de-a lungul timpului era al unui fost angajat care era munca lui consta în a evalua conținutul violent vehiculat pe rețele sociale. În primul rând că era prost plătit, în al doilea rând că lucra în niște condiții absolut înspăimântătoare, în al treilea rând că trebuia să dea față zi de zi și ceas de ceas cu cele mai oribile lucruri pe care cele mai încercate minți ale omenirii le dorea să le posteze online, în al treilea rând pentru că trebuia să se uite și contractul de muncă prevedea că trebuie să se uite minim 40 de secunde la acele lucruri absolut oribile, tot ce ne putem imagina mai urât. Și atunci, sigur că poate că este timpul să punem problema tot mai serios și asupra rolului social pe care acestea joacă și dacă joacă un rol social important aceste platforme, să ne gândim și la o guvernare mai inclusivă, care să fie responsabilă nu doar față de acționari, ci față de toți aceia pe care îi influențează, să ne gândim la sumele colosale care se vehiculează și să ne gândim că ar trebui investit mult mai mult în această zonă de control al conținutului, pentru că, într-adevăr, acum este puțin târziu și poate e foarte bine că au început, dar, într-adevăr, cred că este o picătură într-un ocean.
Acum aș vrea să atacăm un alt subiect. Am citit de curând în presă și am atras atenția de foarte multe ori asupra faptului că nu avem soluții, dar avem vinovați. Și e foarte interesant că în funcție de spațiul politic în care ne aflăm și geografic, vinovații sunt alții, dar soluția aceasta de a găsi vinovați și de a demoniza este constantă. Este universală, da. Da, adică scriitoarea Arundhati Roy vorbea despre faptul că președintele Modi atacă musulmani. În India e la modă filmul cu musulmanii care răspândesc coronavirus. În China e la modă filmul cu armata americană care a răspândit coronavirus și apropo de ce spuneai de confruntarea celor două puteri, și ne mai vorbind că în Statele Unite e la modă filmul cu chinezii care sunt de vină și trebuie să plătească. Într-un fel sau altul, părerea mea este că acești lideri politici lipsiți de soluții devin parte a infodemiei. Greșesc când spun lucrul ăsta? Nu, cu siguranță nu și expunerile pe care le-am avut până acum, articolele pe care le-am publicat, au încercat să semnaleze că una dintre principalele probleme ale lumii în care trăim este problema leadership-ului. Știu că poate suna copilărește, poate suna așa o frază, am găsit acum o exprimare fericită și atunci ne putem merge mai departe. Inclusiv în zona comunicării, lipsa leadership-ului cred că se observă cu ochiul liber. Lipsa leadership-ului la nivel național, transnațional, chiar la nivel global. Eu cred că la nivel global există o dezbatere foarte vie cu privire la faptul că actuala criză din zona medicală, dar și în zona de comunicare, este un simptom al faptului că nimeni nu a preluat frâiele conducerii pentru a îndrepta termenii discuției, pentru a îndrepta termenii conversației publice. Acum și cu puțină publicitate, eu am publicat un articol exact în zona aceasta care se chema Global Conspiracies, Local Panics. Și adică conspirații globale, panicile sunt simțite și efectele sunt simțite la nivel global. Încă o dată, eu cred că acest zgomot, această învălmășeală din zona comunicării este și un simptom al lipsa leadership-ului, al confruntării, care se duce nu numai între cele două puteri pe care le-am invocat la început, dar și în interiorul lumii transatlantice, de exemplu. Am intrat cu această problemă a confruntării de pe cele două maluri ale Atlanticului în criză. Lucrurile, evident, că s-au acutizat. Revenind mai concret la întrebarea ta cu această căutare de vinovați, iarăși eu cred că este o tendință naturală, dar tocmai de aceea trebuie să avem lideri, trebuie să avem persoane care gândesc, care să depășească aceste reflexe, aceste porniri naturale. Pentru că altfel, de ce ai fi lider dacă ai urma instinctele, primele reflexe naturale? Ar fi o contradicție în termeni. Și la noi cred că se poate identifica destul de pregnant această tentație de a căuta vinovați și un palier la care se identifică această tendință. Evident că se simte la nivel politic, dar eu cred că această tentație depășește mult zona politică și intră în zona socială. Cred că începem să demonizăm grupuri sociale întregi, categorii sociodemografice. Interesant este cum evoluează aceste demonizări, precum virusul. Virusul oferă așa niște metafore foarte puternice și pentru zona de comunicare, se metamorfozează, găsește alte grupuri vulnerabile. Cu 2 săptămâni înainte de Paște, unul dintre aceste grupuri demonizate erau persoanele cu plete albe. Mie mi-a plăcut exprimarea pentru că eu am plete albe, adică începem să mă încadrez mult la această descriere și începeau demonizări ale oamenilor cu părul alb care erau în piețe. O discuție, cred că puțin mai cerebrală sau cu note de leadership ar fi fost să discuți ce trebuie să facă piețarii astfel încât să reorganizeze piețele, să facă măsuri de distanțare socială, să nu permită burceala oamenilor și așa mai departe. Acum, zona aceasta de demonizare a evoluat către categoriile etnice.
Ideea este că această demonizare poate să ne servească la un moment dat, să spunem, am scăpat noi pentru că i-a lovit pe alții, dar tot lovind în alții, cred că vom descoperi că dăm de fapt în noi înșine. Deci demonizarea, culpabilizarea colectivă mi se par niște demersuri foarte periculoase și care nu sunt simple demersuri retorice. În general, noi fiind o societate care nu are un spațiu public foarte modernizat, să spunem, încă avem această tentație de a spune că, domnule, dar e doar o chestiune de comunicare sau doar am zis, ne-am dat cu parul, ce e așa mare supărare? În societățile care sunt puțin mai consolidate, lucrurile acestea au dispărut de mult. În primul rând că au fost bătute în cuie în literatura de specialitate, prin cărți celebre, de genul cuvintele sunt acțiuni. Adică zona aceasta în care noi spunem că doar am spus astăzi ceva și acum să nu ne supărăm foarte mult, că doar am spus, ne-am dat cu parul, iarăși este un simptom al unei societăți mai degrabă într-o fază de subdezvoltare. Evident, fiind un om de comunicare, mă uit la aceste lucruri prin lentilele de comunicare și este posibil să exagerez sau sunt de acord că ar trebui să-mi iau niște rezerve. Dar, încă o dată, comunicarea este o formă de acțiune, comunicarea are efecte și, așa cum am început discuția, comunicarea, respectiv infodemia, însoțesc pas cu pas pandemia propriu-zisă. De fapt, eu aș putea spune că pandemia va trece, iar infodemia va rămâne ca o problemă de sine stătătoare.